acum. S-au așezat la locul lor. Un pui de arici și un ghemotoc se pos. Se așează Una care e frumos. Vârpisea linteată și steasă se pune într-o bancă mai în față. Un pui de râs gâmesc de fel își dăie gheozdanul după el. Bine ați venit! Bine ați venit, elevii mei! Vă rog acum să vă pregătiți, să învățăm să scriem un cuvânt, cel mai iubit cuvânt de pe pământ. Îl scris acum la tablă mâșie și am obținut, vedeți, slaba mea. Slaba aceasta, dacă o repet, voi cei din întâi cuvânt o să-l făt. E un cuvânt iubit, v-a dat voi, melodios și blând cuvântul mama. Ia să vedem acum cine ar mai povestească despre mama. Aici. Mamica mea e bună și steață, nici o clipă singură nu mă lasă. Cu sepii ei mereu mă protejează, când o vorbiță coață mă puneasă. E tare grijul ei iubitoare, mă crește cu căldură și răbdare. Și-mi dă colțe și ceva de cea mai bună mama e mama mea! Bravo! Aplauze! Cine mai dorește? Mereu se aude bucănii, toc, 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 toc și scoarța lor o curăță pe loc. Dar să nu credeți. Dar să nu credeți că dacă lucrează pe noi puiuții, ei nu ne neglijează. Noi la servici? Noi la serviciu însoțim. Mereu. Și ne dăm seama. Și ne dăm seama cât de e de greu. De ce? De aceea încercăm să nu o supărăm. Și foarte mult? Și foarte mult o respectăm. Deci spune să audă lumea toată că mama noastră e minunată. Bravo, aplauze! Ceva e vigilentă, ne învață câte în lună și în stele, să fim cuminți și să ne ferim de rele. Când facem prostioare ne mai ceartă, dar cu blândețe și apoi ne iartă. Chiar dacă unii cred că e fioroasă, noi știm că mama noastră e duioasă și mai ales cu noi de bună seamă, e iubitoare cum e orice mamă. Să spună toți copiii ce-o să spună, noi știm că mama noastră e cea mai bună. Aplauze!
Lizu. Zoina, unul greu. Nu știu. Nu știu acasă o casă. Multă greutatea să se știu. De aceea, Dar să vină scări mai târziu. când stăm sub o ciupercă, Când stăm sub o ciupercă, la răcoare, mămica ne ascultă cu răbdare, iar noi povestim tot ce ne apasă, că lumea e răutăcioasă și ne crede rele și prostare și ni se spune nu zi de normal. mămica ne Mămica ne privește privește cu blândețe cu blândețe și alungă și aruncă tot ce e de tristețe. Am ascultat ce au spus toți colegii mei și pot să nu mă amândesc atât cu mama. cu o mamă atât de bună. Ne alungăm Ne ridăm și râdem împreună când sunt bolnavi. când sunt bolnavi și supărat tipați. Când dau de greu mă mică mai mă lasă. Mă încurajează Curajează și mă învață și îmi dă povață și îmi dă povață să reușesc să reușesc să mă descurc în viață. și chiar vesel. Și chiar de drept, nu o să învăț de glume Când spun când spun că era mea. bravo, aplauze, râsule! Dar mai tare! Mai tare! Da! Cine mai dorește? Mămica mea, Mămica mea șefoară este parcă nerumită și de și de lectire prețuită, doar dar oamenii cred că e nemiloasă, au că o lăică vitrezește. doar dacă un pericol În pericol ne pântește. în rest, În retro nu face nimănui, că e blândă, că e blândă. cum în lumea În lumea asta nu-i. ea se trăiește, Ea se trăiește ca picioare înare, dar vând, dar îi dă mișcare dublă foarte mare. iar între mama Ea între mame este cea mai cea și și sunt norocoasă că e mama mea. bravo! Aplauze! Mămica mea e frumoasă și iubită, a fost cândva sportivă renumită. Acum se îngrijește și de casă, dar nici de antrenamente nu se lasă. Gimnastica în volum o menține la vârsta ei, arată foarte bine. M-a antrenat să fac mișcare și m-a învățat să fac acrobații. Însă timp spun că dispare teama, când știu că lângă mine este mama. Că pot oricând să mă bazez pe ea, deci cea mai bună mamă e mama mea. Ah, bravo! Bravo, bravo! Cine mai bine? Vorbește despre mama lumea toată, că e prefăcută Față, față și șireată, iar lumea după povestea de tovada aceea cu râs ce nu are coadă, ce a fost poftit la pești, cât am poftit la pești, cum pot să creadă în povești? Mămica mea e bună și isteață, cu ea sunt mândră că e descurcăreață, în plus e elegantă și frumoasă și are o coadă mare și stufoasă, iar pentru mine e de bună seamă cea mai drăguță și iubită mamă. bravo!